Rămâi pe turn. Nu renunța la luptă, mireasa mea iubită, pecetruită cu Duh Sfânt. Rămâi pe turnul cel de veche, chiar dacă marea vieții tale adesea învolburată, eu, Domnul, sunt cu tine și te cuprind în brațe. Ai fost săpat în ale mele palme, căci în ochii mei tu ai valoare și pentru tine dau popoare, căci ești rodul suferinței mele. Doresc cu ardoarea ta inimă să o prelucrez, să fie doar a mea, o haină albă de mireasă și încălțăminte în picioare ție îți voi da. Dar vino cu smerenie la mine, așa cum ești, cu slăbiciuni. Închide-te în odăiță și cheamă-mă, eu, Domnul, voi veni și gură către gură cu tine voi vorbi. O măsură de putere voi turna pe capul tău, ca să simți a mea prezență când genunchii ți-a pleci. Far în noapte te voi face, de te voi găsi la post. Duhul meu te va însoți, far în noapte îți va fi. Și un fir de legătură voi lăsa în dreptul tău, unde lemnul din candelă proaspăt îți va fi mereu. Dar luați seama, mică turmă, nu vă întinați veșmântul, căci admite, unda sfântă va rămâne întreruptă. Ridicați-vă, ostași, lupta nu s-a terminat, fiți stabil pe turn de veghe, ca să fiți cuplați cu cerul. Răspândește-a ta lumină chiar pe acolo, pe unde treci, lasă un miros de cer, ca tu să mă reprezinți. Ia-l model pe Habacuc, în veghere, în ascultare, și ia seama la ce Domnul vrea să îți vorbească adesea. Fii erou în lupta sfântă, luptă-te pentru adevăr, căci eu am pregătit cununa și-o voi încredința adevăraților eroi. Un erou poți fi și tu. Hai, ridică-te și luptă, iar apoi zidește altarul rugăciunii, ca să nu mai intre goliații, fariseii. Te-am ales și ești al meu și te îmbrac cu armătura sfântă. Îți dau sabia Duhului Sfânt, ca să nu poți fi înfrânt. Ți-am trimis fior divin să te îmbrace cu putere, să inunde a ta inimă de prezența mea divină. Puțin de tot mai este și cu tine în brațe, în fața Tatălui Ceresc
m-ai prezenta ca să-ți încredințeze premiul alergării, cununa răsplătirii, să-ți pune el pe cap. Ce mare har, sublimă sărbătoare, să ai ca moștenire palatul cel regesc și o veșnicie întreagă să stai cu el alături, să te încălzească soarele neprihănirii, ce veșnic este și rămâne el. Amina.